Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea cum va fi următoarea conversație între dumneavoastră și persoana voastră de interes. Țineți cont că această etalare va fi pe o singură posibilitate de interpretare, nu voi merge pe 100 de scenarii, va fi destul de clar, destul de simplu, ori rezonați, ori nu. Prefer să păstrez lucrurile în acest fel, astfel încât oamenii care rezonează cu mine să știe foarte clar asta, iar cei care vor rezona cu altcineva să știe foarte clar asta, la fel. Așa. Și atunci vom începe și vom vedea care este energia persoanei voastre. Păi energia persoanei voastre este 5 de pentagrame, ceea ce îmi indică faptul că această persoană se simte destul de abandonată, se simte destul de singuratică. În regulă, în 5 de pentagrame sunt două persoane, dar de data aceasta vedem o singură persoană în acest pachet și avem 7 de pentagrame. Nu doar că această persoană se simte singură, se simte că are de face cu o mulțime de greutăți și pentru unii dintre voi chiar probleme de sănătate, atenție, da? Dar mai există și un aspect în sensul că această persoană poate considera că trece printr-o perioadă mai dificilă din punct de vedere financiar în această perioadă și de asemenea stă să analizeze eforturile sale, munca pe care o depune, dar și relațiile în care este implicată și încotro are sens să se implice pe mai departe, încotro nu mai are sens să-și mai ofere sprijinul, ajutorul, prezența și așa mai departe. Este o energie în care persoana voastră stă, analizează, nu este cel mai confortabil loc, dar ajunge la concluzia că lucrurile trebuie cumva schimbate, ajunge la concluzia că nu poate continua așa la infinit și că este mai bine să facă toate aceste schimbări acum decât să mai amâne alții ani din viață. Pentru foarte mulți dintre voi, această persoană este posibil să fie amânat aceste schimbări pentru ani de zile. Pentru unii dintre voi poate să fie vorba chiar și 7 ani, da? Dar aici avem de-a face în principiu cu o persoană cu spirit practic, dar e o persoană care totuși nu e o persoană rea la suflet, de asta poate fi de foarte multe ori suficient de naivă, da, această persoană încât să fie victima altor persoane și această persoană conștientizează, bă, stai, nu mai pot așa, trebuie să schimb ceva, trebuie să reușesc să modific lucrurile, trebuie să fiu stăpânul propriei vieți, nu pot să las pe toată lumea să mă distragă de la ce este important pentru mine, de la țelurile mele, de la ceea ce vreau eu să realizez, de la persoanele care sunt acolo pentru mine și așa mai departe și eu să ajung de fiecare dată pe minus. Nu pot așa, mai trebuie să mai ies din când în când și pe plus. Cam asta este energia acestei persoane. De asemenea, pentru unii dintre voi, această persoană poate avea obiceiul de a da bani cu împrumut, dar pe care nu-i mai vede înapoi și se consumă destul de mult pe această temă, dar totuși are tendința de a face de fiecare dată la fel. Bun. Care este energia voastră? Azi de cupe. Și 6 de spade. Aici pare că voi vă vedeți în viața voastră, că voi sunteți ok pe cont propriu, voi sunteți cu asul de cupe aici cam singurele persoane care au fost dornice să-i ofere acestei persoane atenție, grijă, iubire, afecțiune, prezență, implicare, toate lucrurile astea pe care celelalte persoane din viața acestei persoane doar au luat. Voi ați fost singurii care practic i-ați dat acestei persoane și unii dintre voi este posibil să fi fost chiar și persoane care nu, 2 secunde, e prea de dimineață pentru mine. Am încercat să înregistrez de dimineață, dar văd că nu funcționează așa. Este ca și cum toate persoanele au luat de la această persoană, numai voi i-ați dat și poate să se refere inclusiv la parte de finanțe, la parte de financiar, că voi puteți fi persoane care nu vă temeți să cheltuiți cu alte persoane. Nu trebuie mult să-i fi dat aceste persoane bani împrumut, pentru că nu cred că se rezumă doar la asta, dar este posibil că voi, de exemplu, ați cumpărat, nu știu, mici atenții, mici cadouri. Voi ați fost persoane care ați oferit doar de dragul de a oferi, nu pentru că ați așteptat ceva în schimb. Voi ați fost mai autentici, ați fost mai sinceri, mai direcți și implicați în această conexiune. Însă,
cu 6 de săbii, vă văd și pe voi în dorința voastră de a vă îndepărta și de a vă vedea de viața voastră. După cum vedem, în 6 de spade, vedem practic două persoane care sunt în barcă. Pe mine mă face să mă gândesc la următorul lucru. Aici este posibil ca o parte dintre voi, fie acum cunosc o persoană nouă cu care se pregătesc să inițieze o conexiune, fie deja sunteți într-o conexiune stabilă și ați decis deja să lăsați această persoană în urma voastră. Ideea este în felul următor. Se simte un sentiment, o stare de dor, o stare de regret, o stare de aș fi vrut ca lucrurile să fie de curs în trecut altfel între voi și această persoană. Se simte de ambele capete, nu doar de partea voastră sau doar de partea persoanei voastre, dar problema este că cel puțin de partea voastră voi aici considerați că nu se mai poate face nimic, că nu se mai poate rezolva nimic, că lucrurile nu mai pot fi îndreptate între voi și că singura voastră posibilitate de a reface această conexiune, practic, este să trebuiască să vă efectiv să terminați înainte cu persoana cu care ați putea fi implicați și apoi să reveniți. Nici de cum nu cred că voi vă mai așteptați și nici nu cred că sunteți dispuși să renunțați la noua relație pentru această persoană, dar cumva de partea voastră se simte ca și cum acum este destul de târziu, nu văd de ce această persoană ar mai putea veni acum în viața mea, nu știu de ce ar vrea să se mai întoarcă, nu știu de ce ar mai fi ceva de zgândărit în legătură cu ceea ce a fost. Este genul acela de situație în care cumva voi ați făcut pace cu finalul, chiar dacă nu sunteți foarte încântați și mulțumiți de asta și cumva voi simțiți că dacă ar fi să reluați această poveste, ar fi mai degrabă mai multă durere de partea voastră și cumva ați prefera să o evitați dacă este posibil. Dar în aceeași măsură, această persoană alături de voi simte siguranță, simte afecțiune, simte grijă și simte că nu trebuie să-și facă grijă în legătură cu propria persoană. Deci cumva simte că voi într-un fel, probabil și fizic, și emoțional, și mental, dar se simte ca și cum voi știți să aveți grijă de această persoană. Voi știți să o faceți să se simtă ca acasă, voi știți să faceți această persoană să se simtă iubită. Și atunci, această persoană, în momentul în care se confruntă cu lumea și vede că oamenii nu sunt așa, are tendința de a tot reveni la voi. Această tendință pe care o are această persoană nu se schimbă de pe o zi pe alta. Este vorba de faptul că voi nu doar că sunteți sinceri și onești, dar voi vindecați această persoană. Voi îi lăsați posibilitatea să vadă lumea într-un alt fel. Este ca și cum, nu știu cum să zic eu, hai să zicem că vine o persoană din pustietate și să zicem că a trebuit să supraviețuiască așa cum a nimerit o perioadă mai lungă. Vine la voi, voi îmbrăcați această persoană, încălțați, îi oferiți hrană, îi oferiți afecțiune, îi oferiți tot grijă, tot ce are nevoie. Această persoană pleacă înapoi în pustietate, stă acolo iar o perioadă lungă, iar e clar că duce lipsă, duce dorul, duce starea asta de vai ce frumos a fost acolo, vai ce bine a fost acolo, vai ce bine a fost cu persoana asta și acum vine iar în speranța că are oportunitatea să experimenteze iar același lucru. Dar nu neapărat mi se dă o garantare în punctul ăsta ale talării, cel puțin, dar o să ne uităm un pic mai încolo, că această persoană va rămâne. Asta e chestia. Și îmi pare că e doar un refugiu această conexiune pentru această persoană. Hai să vedem mai departe înainte să asta, dar hai să vedem. Care e situația emoțională dintre voi și emoțională, nu de relație, da? Emoții. Ne interesează. Spânzuratul. Nebunul. Și 2 de bâte. Păi în punctul ăsta ce pot să vă spun? Vă pot spune destul de clar că această persoană a conștientizat că aici există niște sentimente. Dar, pe de altă parte, problema se pune în felul următor. Persoana vrea această conexiune, această direcție, da, în viața sa. Dar, pe de altă parte, este teamă că se aruncă în gol, exact așa cum a făcut-o și cu persoanele anterioare. Deci este ca și cum e un fel de, nu știu, ciclu karmic, aș putea spune, în care voi cumva trebuie să trageți după
tot ceea ce au făcut celelalte persoane în viața acestei persoane înainte de voi. Ceea ce nu este foarte corect și nu este foarte ok. Dar se simte ca și cum această persoană momentan are ezitări încă anume din cauza asta. Nu este ca și cum această persoană nu ar vrea sau nu-și imaginează sau nu se gândește, vai ce frumos ar fi dacă mi-aș face viața cu persoana asta, adică voi. Pentru că din contră la asta se gândește, dar există acea teamă care îl blochează din a acționa sau o blochează, depinde. Acum, ce vreau eu să știți este că intențiile acestei persoane față de voi sunt bune. Nu are intenția de a se folosi de voi, nu are intenția de a-și bate joc, nu are intenția de a vă răni. Desigur că se întâmplă să vă simțiți răniți pe parcursul conexiunii pentru că nici această persoană nu gestionează cel mai bine și cel mai matur această conexiune. Hai să o luăm pe dreaptă. Dar intenția sa este practic de a fi alături de voi. Doar teama sa este să nu-și pună toată baza în voi și după voi să vă îndepărtați. Asta e problema acestei persoane, asta este teama acestei persoane. Asta ține persoana aceasta din a face progrese față de voi, dar nu este o chestie prin care doar să-i spuneți, bă, uite, eu nu am de gând să fac chestia asta și asta și asta și gata, această persoană s-a convins și s-a vindecat de teamă, pentru că nu așa funcționează lucrurile și de anumite lucruri această persoană va trebui să se convingă singură. Eu aici nu vă pot spune că are sens să trageți de această persoană, doar vă dau de înțeles cam care este starea, cam cum vede persoana voastră lucrurile. Hai să vedem care ar fi următoarea conversație dintre voi și această persoană. Dacă o inițiază această persoană, da. Această persoană când va iniția această comunicare o va face cu un spirit foarte vesel, foarte prietenesc, un spirit de bucurie că v-ați regăsit, dar totodată este și o energie prin care această persoană caută să vă dea mai mult de înțeles că este interesat de ceva la nivel romantic. Deci dacă de aici sunt persoane care anterior ați avut cu această persoană doar ceva la nivel fizic, atenție pentru că această persoană începe să abordeze mai mult partea romantică, începe să dorească să flirteze din ce mai mult, să fie mai prezentă în viața voastră, să se discute și de lucruri mai profunde decât tot ceea ce s-a discutat până acum și cumva de a vă lăsa pas cu pas în viața sa. Acum decizia este a voastră dacă veți mai dori să faceți parte din viața acestei persoane sau nu, dar această persoană își va încerca norocul și va reveni la voi. Acum este foarte important să știți că este bine să aveți limitele voastre personale foarte bine puse la punct și o să zic de ce. Pentru că e adevărat că această persoană are intenții bune, dar asta nu întotdeauna este suficient. De ce? Pentru că această persoană, da, are intenții bune, dar cu aceste temeri, iarăși riscați să ajungeți la posibilitatea de a fi răniți din nou. De aceea, voi este bine să puneți niște limite din start, să spuneți, bă, uite, pe mine mă interesează de tine încă, dar eu vreau cu tare și cu tare și cu tare. Se poate rezolva ceva sau nu? Și atunci hai să nu ne mai chinuim aiurea. Deși pentru majoritatea dintre voi a spune că această persoană este interesată de ceva mai mult, dar încă o să vă spună că mai are nevoie de timp. Dar este bine cumva să clarificați cu cuvintele voastre lucrurile și să aveți practic un teren comun, pentru că la cum se vede voi aveți posibilitatea de a avansa cu altă persoană și desigur acea avansare pare să fie mai rapidă decât ce s-ar întâmpla cu această persoană. Dar decizia la final e a voastră cu cine vreți să rămâneți și dacă mai are sens să reveniți la această persoană sau nu. Dar este ca și cum persoana asta pur și simplu are realizarea că pe voi vă vrea. Nu vrea să mai încerce cu alte persoane, nu vrea să mai testeze terenul, nu vrea absolut nimic. Știe foarte clar că vrea să se focuseze pe voi. Acum, întrebarea este dacă voi o să vreți acest lucru, dacă voi vreți să dați curs acestui lucru și felul în care voi vreți să decurgă lucrurile. Da? Bun. Dar nu consider că ar fi neapărat ceva mai important decât asta în acea conversație, cel puțin din cărțile actuale. Mie îmi pare, cel puțin în acest moment, că atunci când va fi conversația, comunicarea dintre voi va fi relativ scurtă și destul de directă în legătură cu ce se vrea fiecare de la fiecare. Consider că această persoană, orică va fi pe fugă, orică va fi la muncă, oriceva de această natură, dar va fi mai degrabă un fel de pedeapsă mentală pe care și-o aplică de una singură această persoană,
la care nu mai poate rezista și pur și simplu are nevoie de un răspuns concret și atunci pune mâna pe telefon, vă sună, discută cu voi chestiile astea și după revine la ceea ce făcea înainte. Deci cam asta aș vedea să fie dinamica. Dacă vă întrebați dacă această persoană va fi mai consecventă cu comunicarea, da, această persoană va fi mai prezentă în viața voastră, va fi mai consecventă cu comunicarea, veți auzi din ce mai des de la această persoană și veți comunica mai mult, da. Bun. Cam atâta am avut eu de spus în această etalare. Sper că vă este utilă și vă mulțumesc că ați rămas alături de mine. Să ne auzim cât mai curând. La revedere!